Dar reacția... Domnule Mane, ați înțeles ce-i nemulțumește? Sau ați înțeles cum de n-au înțeles oamenii ăștia ce li se pregătește de a ieșit pe holuri să-i ceară socoteală ministrului? Eu cred că ar trebui să avem răbdare, să vedem forma finală, cu atât mai mult cu cât înțeleg că ministrul de finanțe se va deplasa la Bruxelles și nu numai ministrul de finanțe. O să vedem forma finală a ordonanței și implicit setul de măsuri. Nu știu, cel puțin în opinia mea, cred că nu se vor păstra toate măsurile pe care noi le-am trecut în revistă. Consider că este nevoie de o reformă fundamentală a statului român, chiar dacă unii dintre angajații de la stat sunt nemulțumiți. Noi niciodată nu vom avea bani suficienți la bugetul țării câtă vreme nu vom profesionaliza instituțiile statului român și câtă vreme nu vom ajunge în sfârșit la ceea ce ne dorim de ani de zile, mult trâmbițata reforma digitalizării. În continuare plimbăm hârtii și sunt oameni care, din păcate, după părerea mea, primesc niște salarii nemeritate. Există și o inechitate.